Bun, sper că mă aud. Salut și bine v-am regăsit cu un episod. Cine știe joculețul acesta? Eu cel puțin îl știu, de când eram mai mic. Și m-am jucat pe el o mare de timp. Astăzi o să vă prezint și vouă jocul. Desigur, are o mică poveste la mijloc. O să mergem la level select. Și aici, la prima, desigur m-am jucat un pic cu eu. Mai acolo să învăț cum îți controlezi, mai alea. Am văzut, am un prieten, desigur, care și el face YouTube. Mă rog, el are mai mulți abonați ca mine. Dar mă întrebam, oare putem ajuta să facă câțiva abonați în plus? Nu pentru mine, pentru el. Îl cheamă Leon.jr. Să vedem de putea aduce și lui vreo 2-3 abonați, mă gândesc. Dacă eu l-am ajutat pe Andrei Șandor să facă 32 de abonați de la 5, eu cred că putem aduce minim, sper că 2. Da, și cu astea spuse... Aici o să vă las pentru voi povestea. Bun. Și o să vedeți că video acesta va fi, cum să vă zic, mai bine decât celelalte. Din cauza că am găsit și un editor mult mai bun. Că celălalt era sacul, abia mai respira editor. Și am găsit un alt editor mai bun. Da, o să vedeți. Ok, never mind, I'm going to cum am mai zis, o să vă las la voi povestea. Desigur, eu, cum am jucat un pic mai în față, o să știu ce trebuie să fac. Aici va fi un boss fight.
Dar ar fi foarte ușor. Dar să mă ferești și să-i sar în cap. Oh, au. Apoi, hai. Au. Nu știu cum a lovit acolo. Da, cu... O picat o pun. Face piciorul ăla de la... L-a luat un picior de... L-a luat somnul. LOL. Să vedem dacă putem să strângem peste 5 like-uri la acest joculeț interesant. Trei, doi, unu, gata. Bun. Și am trecut la următorul nivel. Bla, înțeleg. Misterios. Lasă legale de unii. Never mind. Nu contează. Acolo, pe un fragment dintr-o poveste, o să mă duc, o să vă arăt și o să continuăm. Da. Oh, shit. Opa. Dă șutul direct Cristiano Ronaldo. O să mai filmăm un pic. Dacă se aude niște zunete. Da, pare rău. Ia. Vreau să îmi iau o viață.
Nu de alta, dar risc, știți? No. Eu, cea mai enervant. Da, asta nu le poți face nimic. Doar să fac peste el și să se înățească. Hai să vedem. De? Am foarte puțină în viață. Trebuie să am grijă. Să sar peste toate. Bun. Episodul ăsta aș vrea să-l duc undeva pe la 20 și ceva de minute. Și noi am filmat abia 12 minute să zicem. Tot viața ca... Nu, să mă duc pe safe. Dar în episodul viitor o să vă arăt și eu ce am acolo. Am niște haine. Și în episodul următor vă rog frumos să-mi scrieți cum vreți să mă îmbrac. Mă aparesc bebe. Opa. Și mare și jos. Aș pe Google Play gratuit. Cum mai de tare o mică poveste la mijloc. Dar nu pot să trec de aici. Ok. De crap. Suntem la plajă. Direct m-am dus. Nu am înțeles să explorez, n-am mai nimic, m-am tot dus. Shit. Nu de altă, dar întreb din cauza că... Da, pe plajă.
Oh! N-am știut că poate să face așa de mult. Problema aici e că jucăm, cred că jocul are undeva între noi. Ok. Aici cred că o să punem capăt și acestui episod. Dacă vreți să continuăm să vedem ce este în această peșteră, nu uitați să dați un like, un subscribe, un share, să le spuneți la prieteni tot. Și da, ne vedem data viitoare. Cred că bănuiesc că